Știu că sunt multe persoane printre voi care preferă McDonald's-ul ca și un cheat meal și mie îmi place și eu mănânc, să zic, o dată la câteva săptămâni. Așa că m-am gândit să vă pregătesc două rețete din burgerii noi de la McDonald's. Sunt trei, este McCrispy simplu, McCrispy bacon și McCrispy fresh. Eu deja am încercat doi, am încercat cel simplu McCrispy și McCrispy cu bacon și pot să zic că sunt super bune, chiar îmi plac. Dar eu de obicei când mă duc la McDonald's mănânc același lucru, Big Mac și Mac puișor cu cartofi, dar de data asta am zis că încerc și burgerii ăștia noi pentru că păreau interesant și mă bucur că am încercat pentru că îmi plac foarte mult și m-am gândit să pregătesc acasă într-o variantă mult mai sănătoasă, să fie o variantă mai proteică și perfectă pentru persoanele care merg la sală și vor să dezvolte masă musculară. Eu mereu când am încercat burger noi de la Mac nu mi-a plăcut și nu m-a dat pe spate și de-aia am rămas tot timpul la Big Mac. Ăsta mi se pare cel mai bun, sosul ăla mi se pare perfect, dar de data asta chiar mi-a plăcut burgerii ăștia noi și am zis să încerc și de-aia m-am gândit să vă pregătesc aceste rețete acasă. Așa că v-am pregătit acest McCrispy, care este simplu, o bucată de piept de pui crispy cu un sos de Mac bacon care e făcut dintr-un sos cheddar cu bacon, castraveți murați și un sandwich Mac crispy bacon care e la fel cu o bucată de crispy, care are rucola, ceapă roșie, are sosul acela Mac bacon care e sos cheddar cu bacon și mai are și bacon simplu. Acești burger mai are și câte o felie de cheddar. Și să nu uit că acest burger mai are și sos barbecue. Așa că hai să vă arăt cum l-am pregătit, iar dacă îți place genul ăsta de content, nu uitați să lași un like și un subscribe. Iar pentru primul burger, pentru burgerul Mac crispy, o să avem nevoie de 150 grame de piept de pui, 80 grame de chiflă, o să avem nevoie și de castravete murat, o felie de cheddar, un ou, o să avem nevoie și de fulgi de porumb. Și o să începem prin a condimenta foarte bine pieptul de pui cu sare, piper, boia, o să punem și puțin chili, curry, o să punem usturoi condiment, amestecăm foarte bine, după care o să sfărmăm foarte bine fulgi de porumb și condimentăm doar cu sare, piper și chili. Iar după ce am bătut oul, o să trecem pieptul de pui prin ou, după care prin fulgi de porumb și o să trecem foarte bine până vedem că se acoperă tot pieptul de pui cu fulgi de porumb. Hai că am terminat de pregătit și pieptul de pui și fiți atenți cât de bine arată. Deci carne. Și urmează să-l băgăm la cuptor, o să-l punem 32 de minute la 180 de grade și după care ne ocupăm de sos. Și până stă pieptul de pui la cuptor, o să ne ocupăm de bacon și o să-l prăjim pe fiecare parte și lăsăm puțin mai mult până vedem că se face mai crocant, după care două felii o să le tăiem foarte mărunt, astea o să fie pentru sos, iar pentru sos o să ai nevoie de unt, o să ai nevoie de lapte cu proteină, o să ai nevoie de făină, două felii de cheddar și baconul și o să punem un vas pe foc, la foc mic și o să punem untul, lăsăm până stopește, după care punem făina și amestecăm continuu până se face o pastă mai groasă, după care punem laptele și amestecăm din nou foarte bine, după care punem cheddarul, amestecăm continuu la foc mic până vedem că se îngroașă și condimentăm simplu cu sare, piper. O să punem baconul, zeamă de la castraveți murați și ca să aibă un gust cât mai bun o să punem și grăsimea pe care o lasă baconul în tigaie, iar după ce s-a terminat pieptul de pui o să punem cheddar deasupra și mai lăsăm puțin la cuptor până stopește tot și putem să ne ocupăm de burgerul McCrispy, iar după ce am rumenit chifla o să punem bucata de piept de pui, o să punem castraveții murați, iar pe cealaltă jumătate de chiflă o să punem și sosul cheddar și fiți atenți cât de bine arată. Iar pentru burgerul McCrispy bacon o să ai nevoie de piept de pui, chiflă, fulgi de porumb, un ou, brânză cheddar, rucola, bacon, ceapă și o să ai nevoie și de sos barbecue. Și la fel, după ce am rumenit chiflă, putem să facem burgerul, iar pe o jumătate o să punem bucata de piept de pui, baconul, o să punem sos barbecue, rucola, ceapă roșie, iar pe cealaltă jumătate o să punem sosul Mac bacon. Și fiți atenți cât de perfect arată și credeți-mă că e super bun. În sfârșit a venit momentul să se degust burgerii, deci chiar sunt entuziasmat, arată super bine și miroase super bine bucătărie, păcat că nu puteți să mirosiți și voi. Deci avem aici burgerul McCrispy simplu, care are crispy-ul, are felie de cheddar, are castraveți murați. Așa ați văzut cum am făcut sosul acela cheddar, un fel de sos cheddar cu bacon. Și aici avem tot așa McCrispy, doar că aici avem și cu bacon, cu rucola, cu cepuță roșie, barbecue și sosul acela cheddar. Deci fiți atenți că de bine arată. Deci chiar mi se pare că arată super bine. Aproape ca ăla de la Mac. Arată mai bine decât ăla în realitate, mă refer doar la poza aia de prezentare. Hai să vedem, să luăm o bucătura perfectă. Iață. Îmi cer scuze că vorbesc cu gura plină, dar e demențial ăsta. Foarte bine, deci trebuie neapărat să condimentați carnea, condimentați fulgi de porumb,
care are un gust bestial. Wow, sosul ăsta cheddar, prima dată când îmi iese așa bun, așa ca lumea, cu un pic de bacon în el. Dacă pune și uleiul ăla de la bacon ce lasă în tigaie, e demențial. Trebuie să mă iau o gură. Deci chiar nu vine să cred că poți să faci așa ceva acasă. Poți să recreezi chiar atât de bine Mac-ul. Wow! Demențial ăsta. Hai că-s curios de ăsta. Cu sosul barbecue, trebuie să fie super bun și ăsta. Uitați cât de bine arată. Poate sunt printre voi persoane care și-au comandat de la Mac burgerii ăștia și ați văzut cum arată în realitate, vreți cum arată de poze, dar mi se pare că ăștia sunt mai aproape de adevăr de pozele de la Mac decât produse de la Mac. Hai să vedem bucătura perfectă. Avem aici sosul cheddar, adică sosul bacon, vezi doamne, sosul barbecue, deci toate aici adunate. Hai de capul meu. Hai. Mamă, ce perfectă carnea. Am un pic afumat, baconul ăla a făcut crispy. Și baconul trebuie să lăsați puțin mai mult la prăjit. Deci McDonald's, mulțumesc pentru rețetele astea. De acum știu ce fac acasă când am poftă de un burger cu pui. Mamă. Bestial. Un pic picant, un pic afumat, cheddar, legume. Deci asta e perfect. Mamă. Mai am încă o bucătură. Prea bună asta. Și cu cepuța mea roșie aici, bestial burgerul. Și cam asta a fost vlogul de azi. Eu zic că m-a descurcat destul de bine cu burgerii ăștia. Pot să zic că am trecut McDonald's cu mult și sănătos, proteic, gustos, adică de gustos e mult mai gustos decât ăla de la Mac și sățios, deci un burger din asta chiar te ține sătul, te umflă. Așa că nu uita să apeși butonul de like, de subscribe dacă ți-a plăcut acest video, dacă crezi că te ajută să-ți gătești o mese sănătoase, gustoase și să-ți atingi obiectivul în același timp. Așa că nu uita să mă urmărești și pe Instagram, lasă un like și un subscribe pe acest canal pentru că mă ajută foarte mult. Asta am motivație să pregătesc cât mai multe rețete și cât mai multe videouri pentru voi, așa că ne vedem pe data viitoare cu alte videouri. Pa!